Seria întâlniri complicate, evitantul și anxiosul, dansul dintre fugă și urmărire. Episodul 2. Rănile care alimentează ciclul. Sub dansul dintre fugă și urmărire se ascunde o hartă de răni vechi neînchise. Anxiosul și evitantul nu reacționează doar unul la celălalt, ci mai ales la propriile amintiri emoționale, la cicatricile adânci din copilărie. Pentru anxios, rădăcina este rana de abandon. A trăit de multe ori sentimentul că nu este văzut, că iubirea nu este constantă, că trebuie să facă zgomot pentru a fi remarcat. De aici vine teama lui copleșitoare de pierdere. Orice distanță, oricât de mică, devine pentru el un semnal de pericol. Astfel, el urmărește, imploră, se agață, nu pentru a controla, ci pentru a se asigura că nu va fi lăsat din nou singur. Pentru evitant, rădăcina este rana de respingere. A simțit că apropierea nu este sigură, că vulnerabilitatea atrage durere sau critică, că iubirea vine la pachet cu condiții. În sufletul lui, apropierea s-a asociat cu pericolul, cu pierderea libertății interioare. De aceea, orice cerere intensă de apropiere este resimțită ca o amenințare. Astfel, evitantul se retrage, tace, fuge, nu pentru că nu are nevoie de conexiune, ci pentru că frica de a fi înghițit este mai mare decât dorința de a rămâne. Aceste două răni se ating și se întăresc reciproc. Anxiosul simte retragerea ca un nou abandon, iar evitantul simte apropierea ca o nouă invazie. Fiecare reacție devine dovada pentru celălalt că frica lui este justificată. Astfel, ciclul se autoalimentează și devine aproape imposibil de oprit. Atracția dintre anxios și evitant nu este întâmplătoare. Este ca și cum ar recunoaște inconștient rana celuilalt și ar spera că prin această întâlnire se va produce vindecare. Anxiosul crede: dacă reușesc să-l fac să rămână, nu voi mai fi abandonat niciodată. Evitantul speră: dacă pot învăța să rămân, poate apropierea nu mă va mai înghiți. Dar până când aceste răni nu sunt conștientizate și asumate, dansul rămâne dureros și instabil. Intensitatea atracției dintre cei doi vine tocmai din această promisiune ascunsă, dar ceea ce nu știe fiecare este că vindecarea nu vine din schimbarea celuilalt, ci din curajul de a privi rana proprie și de a o ține cu blândețe în brațe. În episoadele următoare vom explora cum această dinamică se complică atunci când anxiosul are trăsături narcisice și cum această variantă poate adânci și mai mult frica de retragere a evitantului.